Am avut odată o mamă supra-duhovnicească care fată s-a îndrăgostit de un băiat. Părinte, am văzut-o pe fată, mergea de mână cu ea. Doamne, bine că nu mereau de picior. Sau apropo de Părintele Păcuraru, când eram duhovnic la un moment dat, Părintele care era foarte sobru, cei care am fost studenți, știm bine ce zicem, vine la mine, dar era simpatic din calea afară. Băi, Costică, da, Părinte Profesor, ce băi, sunt doi, se pupă pe coridor, bă, du-te mă și desparte. Părinte Păcuraru, am auzit să te pupi pe frunte, pe gură, dar pe coridor n-am. Nu este împotriva naturii umane. Tot ce nu faceți împotriva naturii voastre ca oameni este în direcția iubirii creștine care trebuie să ne unească. Creștinii fac copii ca toți ceilalți care nu sunt creștini. Sper că v-ați lămurit că nu vine barza, da? Nu se vindecă ura doar cu aghiazmă. Mai trebuie să și lucri la tine. Nu-i suficient că te duci și stai pe gură căscată, biserică, dacă tu continui să fii cu capul în toate părțile. Am zis odată că dacă am montat un radar pe cupola de la catedrală, ce zboruri am avea! Wow! Rupere de noi! Îndrăznesc să vă atrag atenția asupra unui cuvânt pe care spuneau părinții din urmă, nu doar cei vechi. În liturghie nici măcar n-ai voie să gândești. Atât de concentrată trebuie să fie mintea pe Dumnezeu. N-ai voie nici măcar să gândești. Îi spuneam domnului director că lumea se poate reduce la un singur punct în care să slujești liturghia. Părintele Sofronie de la Essex, pe când era proaspăt ieșit din Atos cu manuscrisele Sfântului Siluan sub braț, s-a îmbolnăvit foarte puternic de plămâni și a fost internat într-un spital lângă Paris. Într-un spital rusesc. Erau rușii albi și a construit spitale. Rușii roșii bombardează aeroportul. Și la un moment dat, foarte bolnav, părea că se stinge, Dumnezeu n-a îngăduit și a revenit și ca să plătească și el binefacerea spitalului, a început să zică o rugăciune la un bătrânel, o altă rugăciune. Băi, și acum s-o trezit popa, hop, și enoriașii după el. Apropo de parohie, părinte. Cum s-a întărit părintele, s-au întărit și enoriașii, știi? Bătrâneii de acolo. Și se întâlneau seara la o masă așa rotundă, povesteau, glumeau, își beau ceaiul, iarăși povesteau, iarăși glumeau și la un moment dat, lângă cei bătrâni s-au strâns cei tineri. Bună dimineața! Hello! Da? Deci, la un moment dat s-au strâns lângă cei bătrâni cei tineri. Și îi ajutau, noaptea se făcea foarte târziu și cei tineri nu mai aveau cum să doarmă fetele cu băieții în spital, nici în graj de lângă spital. Și atunci au hotărât să facă o mănăstire. Și s-au bătut ei în cap. În Franța nu li se dădea nici cu un pământ, că nu se dădea, că sunt iluminiști și numai Charlie Hebdo are dreptul la pământ acolo. S-au apucat să întrebe în stânga, în dreapta, în Belgia, nu s-a putut, până când la un moment dat fata unei personalități din zona Essex-ului a zis, tata este... Stai așa. Și a zis, tata e dispus să ne dea pământul, numai ne trebuie viză să intrăm în Anglia acum. Și s-au unit, da, serios, era... Și s-au unit acolo să ia viză și Comisia Parlamentară, pentru că era un grup de 30 de oameni despre care se știa că vor să facă mănăstire, deci nu puteau să admită oricum. Comisia Parlamentară a început să întrebe, dar care e produsul vostru la adresa industriei britanice? Și Părintele le-a răspuns un lucru fundamental, că eu nu cer un loc. Eu cer un singur punct în care să putem sluji liturghia. Și ăsta, doamne, dar care e produsul? Ce beneficii aduce statului britanic? Și l-au tot întrebat, unul singur a trecut dintre ei. Unii susțin că ar fi fost Prințul Charles. Vezi, grecul nu moare, cum se zice. Și la un moment dat a trecut, n-au zis nimic și ăștia tot întrebau, dar ce bani, de unde o să aveți fonduri, dar cu ce fonduri aduceți Marii Britanii? La care reacția parlamentarului care era cel mai tăcut și cel mai respectat din grup a zis, băi, la cum faceți voi interogatorul ăsta de primire a vizei, câți bani aduci, câți bani dai, ce voi numai pe Iuda l-ați primit în Marea Britanie. Restul apostolilor n-ar avea ce căuta în Marea Britanie. Și au aprobat locul de la Essex, care real, inițial, a fost un punct în care s-a slujit liturghie. Noi, ca să schimbăm lumea, nu avem nevoie de valuri. Nu avem nevoie de hangare. Avem nevoie de puncte în care să se schimbe lumea. Și când vrem să schimbăm viața unei parohii, nu putem face decât începând cu propria noastră inimă.
Eu de inima preotului mă tem cel mai tare. Acolo doare cel mai cumplit pastorația noastră. Când îi aud pe ăștia că vorbesc despre pop cu mașini și eu știu studenții mei în ce condiții trăiesc. Cum își cresc copiii cu foame, real. Cum n-au 2 reverende. Cum n-au 3 perechi de pantofi. Cum Dumnezeu să mă ierte, numai ei știu cum trăiesc. Eu pentru inima lor mă tem. Pentru că inima lor poate trezi în orice clip. Noi nu ne-am făcut preoți că în altar s-a montat un xerox de bani. Ne-am făcut preoți pentru că realmente ne-am dorit să fim preoți. Uneori nici nu știm ce am vrut. Descoperim pe parcursul a 20 de ani de preoție că între ce gândeam despre preoție, ce e preoția,